Dragii mei frați, stimate surori, aș dori să deschidem împreună Sfintele Scripturi sau să urmărim cu luarea aminte textul care este rânduit spre vestire pentru astăzi, în Psalmul 18, psalm din care să citim primele 6 versete. Psalmul 18, primele 6 versete ale acestui psalm ne spun din partea lui Dumnezeu în felul următor. Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Doamne, Tu ești stânca mea, cetățuia mea, izbăvitorul meu. Dumnezeule, Tu ești stânca mea în care mă ascund, scutul meu, tăria care mă scapă și întăritura mea. Eu strig, lăudat să fie Domnul, și sunt izbăvit de vrăjmașii mei. Mă înconjuraseră legăturile morții și mă îngroziseră râurile pieirii. Mă înfășuraseră legăturile mormântului și mă prinseseră lațurile morții. Dar în strâmtorarea mea am chemat pe Domnul și am strigat către Dumnezeul meu. Din locașul Lui, El mi-a auzit glasul și strigătul meu a ajuns până la El, până la urechile Lui. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Frați și surori, este o bucurie deosebită pentru mine să fiu din nou împreună cu dumneavoastră la închinare. Sunt pentru prima dată într-o biserică a fraților români din Spania și totuși mă bucur să fiu cu dumneavoastră din nou, pentru că vineri seara am avut o părtășie deosebită în prezența Domnului împreună cu tineri minunați, foarte însetați după cuvântul lui Dumnezeu. Domnul să-i binecuvinteze. Dumnezeu să vă binecuvinteze și pe dumneavoastră. Mă bucur că locașul acesta este plin de oameni care îl caută pe Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Amin. Mulțumesc fraților păstori și vă mulțumim și dumneavoastră pentru primirea călduroasă pe care ne-ați făcut-o și mie și colegului meu care astăzi slujește într-o biserică a Domnului din Madrid. Vă aducem salutări duhovnicești atât din partea Institutului Teologic Penticostal din București, cât și din partea Bisericii Vestea Bună, în care slujesc Domnului. Și salutul nostru este din Romani 12:21. Nu te lăsa biruit de rău, ci biruie răul prin bine. Și Dumnezeu să ne ajute. Amin. Dragii mei frați, stimate surori, una dintre nevoile noastre fundamentale este nevoia de siguranță. Din fragedă pruncie căutăm siguranța alături de părinții noștri și specialiștii psihologi spun că chiar gestul acela încântător pentru orice părinte, prin care copilașul de câteva zile sau de câteva săptămâni, care prinde degetul adultului și îl ține strâns, cred că părinții și bunicii știu la ce mă refer, gestul acela, spun specialiștii psihologi, este un gest care denotă căutarea siguranței. Pruncul acela caută să se țină de ceva, să se agațe de ceva. Și atunci când găsește degetul adultului, el îl ține strâns. Pentru că își dorește siguranța. Și până ajungem la vârsta adultă, căutăm mereu să fim în siguranță. Chiar și atunci când ne cumpărăm o mașină, cred că factorul siguranță joacă un rol important. Știind că poate vom petrece mult timp în acel autoturism, poate familia va petrece mult timp împreună cu noi acolo, căutăm ca el să fie sigur. Cei care călătoriți poate mai des cu avionul, vă aduceți aminte că aproape de fiecare dată șeful de cabină spune ceva de genul: confortul și siguranța noastră sunt prioritățile noastre. Știind că toată lumea își dorește siguranța. Să frații mei, ca oameni căutători și iubitori de Dumnezeu, noi știm că dincolo de tot ceea ce putem noi face pentru siguranța noastră, Cel care ne oferă adevărata siguranță este unul singur, și anume Dumnezeul pe care noi îl slujim. Mărit să fie Domnul! Amin. Și Dumnezeu este zugrăvit
în textul acesta de către David, măcar că David era un războinic, măcar că Dumnezeu îi dăduse multe biruințe, măcar că David era înconjurat de viteji, așa spune Scriptura, enumeră câțiva dintre vitejii lui David. Totuși, David spune în repetate rânduri, și o spune și în textul acesta, că singurul care este scutul său, tăria lui, turnul său, da, siguranța lui, protectorul lui, este Dumnezeu. De aceea și noi împreună cu David și cu toți oamenii lui Dumnezeu de pe parcursul istoriei, trebuie să ne găsim toată siguranța la adăpostul aripilor lui Dumnezeu. Mărit să fie Domnul! Amin. Iată de ce aș dori să vorbim astăzi cu ajutorul Domnului, cu lumina pe care El ne dă, din textul acesta inspirat de Duhul lui Dumnezeu, despre intervenția protectoare a lui Dumnezeu. Pentru că cu toții, frații mei, oriunde ne-am găsit, oricât de sigur sau nesigur ar părea sistemul social de care ne bucurăm, oricât de corupt sau cinstit ar fi politicienii din țara noastră de origine sau din țara adoptivă, noi știm că avem nevoie mereu, și am putea spune că este o realitate ciclică a vieților noastre. Din când în când Dumnezeu ne aduce în situația de a simți nevoia de siguranță, de protecție. Tocmai pentru ca Dumnezeu să ne arate că El este singurul nostru protector. De aceea aș dori să vedem din Cuvântul lui Dumnezeu când anume ne putem bucura de intervenția protectoare a lui Dumnezeu. Pentru că uneori, frații mei, trebuie să recunoaștem că uneori ne simțim noi așa singuri. Simțim că parcă Dumnezeu și-a tras mâna de peste noi. Simțim că parcă Dumnezeu nu mai este alături de noi așa cum era odinioară. Și uneori poate așa este. Uneori Dumnezeu pentru o clipă, chiar dacă ne supraveghează, poate și retrage într-o anumită măsură protecția sa de peste noi. Și aceasta face parte tot din planul Său. De aceea aș dori să vedem, să ne răspundem pe baza Cuvântului lui Dumnezeu la această întrebare. Când anume ne putem bucura de intervenția protectoare a lui Dumnezeu? Și iată Cuvântul Domnului începe atât de frumos și ne dă un prim răspuns. Chiar în primul verset al acestui psalm și spune: Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Până să-L numească David pe Dumnezeu tăria Lui, El spune: Doamne, Te iubesc din inimă. Știți când vom avea parte, dragii mei, de protecția salvatoare a lui Dumnezeu? Vom avea parte, dragii mei, de protecția Lui salvatoare, de intervenția Lui protectoare, atunci când îl vom iubi pe Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute. Știți de ce spun lucrul acesta și de ce cred că Dumnezeu rânduiește să ne spună așa ceva, frații mei? Pentru că noi ne dorim foarte mult ca Dumnezeu să ne păzească. Ne dorim ca Dumnezeu să intervină pentru noi. Însă de foarte multe ori inima noastră este legată de lucrurile de pe pământ. Iubim realizările noastre, iubim aspirațiile noastre, căutăm împlinirea scopurilor noastre cu orice preț. Dar ne dorim ca peste toate aceste interese meschine, pământești, uneori egoiste, să avem totuși protecția lui Dumnezeu. Iată de ce uneori Dumnezeu, frații mei, când inima noastră se leagă atât de mult de pământul acesta, când inima noastră se leagă de interesele noastre firești, când inima noastră este de foarte multe ori, când inima noastră alunecă, să spunem, pe panta periculoasă a materialismului, când inima noastră este legată atât de mult de realizările noastre, și realizările sunt bune, dar dacă ni se leagă inimile, dacă prețuim realizările mai mult decât îl prețuim pe Dumnezeu, Dumnezeu uneori își ridică protecția de peste noi. Uneori falimentăm și ne întrebăm: de ce, Doamne, nu m-ai protejat? Știți de ce, dragii mei? Pentru că Dumnezeu vrea să ne aducă mereu și mereu la concluzia, la conștiința faptului că inimile noastre trebuie să-L iubească pe El mai presus de orice și Domnul să ne ajute. Amin. Nu-i rău să ne dorim siguranța în viața aceasta, nu-i rău să ne dorim confortul, nu-i rău să dorim confortul copiilor noștri, nu-i rău să ne dorim să-i dăm la școli bune, nu-i rău să facem carieră,
Dar nici una dintre acestea, dragii mei, nu trebuie să reprezinte dorința noastră cea mai înfocată. Și setea sufletului nostru trebuie să fie mai presus de toate după Dumnezeu, după dreptatea Lui, după asemănarea cu Domnul, după împărăția Domnului și Domnul să ne ajute. Amin. Atunci, dragii mei, Dumnezeu prăpastie aceasta. Și căutăm să luptăm pentru multe lucruri în viață, care, repet, nu sunt rele. Dacă pe primul loc, prima iubire a inimilor noastre rămâne Dumnezeu. Ele nu sunt rele. Dar atenție! Pentru ce trăim noi în viața aceasta? Care este cauza care animă viețile noastre? Pentru că, frații mei, aș dori să vă reamintesc, pentru că știți bine, să vă reamintesc faptul că Dumnezeu ne-a creat, Dumnezeu ne-a mântuit, Dumnezeu ne-a adus în locul acesta, nu doar ca să formăm o elită religioasă, ci ne-a format în locul acesta, dragii mei, ca biserica sa, ca să răspândim gloria Lui, mărit să fie Domnul. Aleluia. Ca să trăim pentru gloria Lui. De aceea Dumnezeu ne-a chemat, dragii mei, ca popor al Său. Dacă ne uităm la toți oamenii din istoria mântuirii care ne sunt prezentați pe paginile Sfintelor Scripturi, ei au fost măcinați, dragii mei, de această dorință ca slava lui Dumnezeu să fie evidentă. El aducem aminte pe Moise, scoate Dumnezeu prin Moise din Egipt un popor încăpățânat și idolatru pe evrei. Și la un moment dat Dumnezeu îi spune lui Moise, Moise, dă-te la o parte. Dă-te la o parte, pe ei nimicesc și pe tine te fac un neam mare. Ce onoare pe Moise! Pe de-o parte să scape de o treabă grea, că poporul acela i-a mâncat ani din viață, cum spunem noi, era un popor încăpățânat. Și pe de altă parte să-l facă Dumnezeu un neam mare. Câți dintre noi n-am fi spus, da, Doamne, scapă-mă și de păcătoși ăștia și de pietriții ăștia și fă-mă și un neam mare. Dar Moise spune felul următor, nu, Doamne, te rog, nu face lucrul acesta. Și vă amintiți ce motiv pune Moise acolo? Doamne, ce vor zice popoarele care au auzit că ne-ai scos din țara Egiptului? Ce vor zice? Vor zice, Dumnezeul lor i-a scos din Egipt, dar nu i-a putut duce în Canaan. Doamne, slava Ta va fi prejudiciată. Nu vrem lucrul acesta. Nu vrem, Doamne, ca slava Ta să aibă de suferit. Nu vrem ca oamenii să ponegrească numele Tău. De aceea, Doamne, pentru slava Ta, du-ne unde ți-ai propus să ne duci. Pe Moise nu l-a interesat atunci nimic altceva, dragii mei. Nici confortul lui, nici promisiunea că va fi un neam mare. Moise, dragii mei, era interesat de un singur lucru. De gloria lui Dumnezeu. Ne uităm apoi la cum vorbește Isaia. Dumnezeu, de fapt, prin Isaia. În Isaia 52, iată ce se întâmplă când poporul lui Dumnezeu dă greș. Când poporul lui Dumnezeu nu mai trăiește după voia lui Dumnezeu. În Isaia 52, cu 5, strigă Dumnezeu în felul următor. Și acum, ce am să fac aici, zice Domnul, când poporul meu a fost luat pe nimic? Care era tragedia acestui popor, dragii mei? Oare robia? Nu robia era tragedia acestui popor. Uitați care era tragedia. Asupritorii lui strigă de bucurie, zice Domnul, și cât e ziulica de mare, este batjocorit numele meu. Când Israel n-a trăit după voia lui Dumnezeu, dragii mei, problema n-a fost doar robia. Problema n-a fost lipsa confortului. Problema n-au reprezentat dușmanii, opresorii săi. Problema cea mai profundă a fost faptul că dușmanii lui Israel l-au batjocorit pe Domnul. Slava lui Dumnezeu a fost batjocorită. Dragii mei frați, stimate surori, ne doare când slava lui Dumnezeu este batjocorită? Amen! Ar trebui să ne doară. Ar trebui să ne doară mai mult decât atunci când rămânem fără serviciu. Ar dori să ne doară mai mult decât atunci când avem probleme financiare. Mai mult decât toate durerile pe care le avem în viață, ar trebui să ne doară când slava lui Dumnezeu este batjocorită. Ce ne bucură în viață? Ne bucură când ne găsim de lucru. Și foarte bine că Dumnezeu ne dă de lucru. Ne bucură poate faptul că
ne vedem realizate scopurile cu copiii, ne vedem realizate scopurile profesionale, ne vedem în siguranță din punct de vedere financiar. Și sigur, acestea sunt bucurii. Dar nu uitați, dragii mei, dacă rămânem doar cu acestea, nu ne deosebim cu nimic de cei de afară. Pentru că bucuria noastră cea mai înălțătoare trebuie să fie atunci când numele lui Dumnezeu este onorat. Când numele lui Dumnezeu iese în evidență. Când oamenii văd cât de mare este Dumnezeul nostru. Când oamenii văd slava lui Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Și Apostolul Petru, atunci când se referă la scopul, la menirea vieților noastre, dragii mei, el spune atât de frumos, 1 Petru, capitolul 2, iată ce metafore frumoase folosește Apostolul Petru cu privire la Biserica lui Dumnezeu și spune: voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al Lui. Și noi de foarte multe ori gândirea noastră duhovnicească merge doar până aici. Suntem al lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a câștigat să fim ai Lui. Deci Dumnezeu ar trebui să ne dea pe toate. Dar uitați ce spune mai departe. Ca să vestiți puterile minunate ale Celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Frații mei, Dumnezeu ne-a chemat la pocăință ca prin noi să vestească puterile Lui minunate. Ca în noi să se vadă slava lui Dumnezeu. Trăim noi cu acest scop? Sau îi spunem lui Dumnezeu: Doamne, Tu ne-ai chemat, acum întreține-ne. Dacă ne-ai chemat, acum dă-ne. Dumnezeu nu pentru asta ne-a chemat. Dumnezeu, frații mei, nu este pasionat de fericirea noastră prezentă, ci este preocupat de mântuirea noastră veșnică, slăvit să fie numele. De aceea Dumnezeu ne-a chemat ca să-i răspândim gloria, slava. Și dacă uneori ne imaginăm, da, și eu aș vrea, mai spunem noi, și eu aș vrea, dacă Dumnezeu m-ar ajuta și mi-ar da cu tare lucru, ce bine s-ar proslăvi Dumnezeu! Ce aș mai mărturisi eu cum mi-a schimbat Dumnezeu casa din una mai mică, una mai mare, cum mi-a schimbat Dumnezeu mașina, eu știu cum mi-a dat Dumnezeu fericire, cum mi-a dat Dumnezeu bărbat frumos, deștept și cu bani, cum mi-a dat Dumnezeu nevastă, eu știu, frumoasă, deșteaptă și cu bani. Sau ce s-ar mai proslăvi Dumnezeu dacă mi-ar face așa? Dragii mei, modul în care se proslăvește Dumnezeu și îl alege Dumnezeu, nu noi. Iată ce spune Apostolul Pavel în Filipeni, capitolul 1, spune el niște cuvinte greu de rostit, dar pe care le rostește numai iubitorul de Dumnezeu. În Filipeni, capitolul 1, versetul 20, spune în felul următor. Apostolul Pavel era în temniță. Și el spune așa: mă aștept și nădăjduiesc cu tărie să ies odată de aici. Așa spune el? Nu. Spune: mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dat de rușine cu nimic, ci că acum, ca întotdeauna, Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu. Și iar ce urmează. Fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Poate ești greu de înțeles. Și în general oamenii duhovnicești sunt un pic mai greu de înțeles. Dacă Dumnezeu te-ar scăpa din închisoare, am înțelege. Hristos s-a proslăvit cu îndrăzneală în trupul tău, prin viața ta. Dar oare cum s-ar putea proslăvi Hristos cu îndrăzneală prin moartea ta? Asta chiar nu vedem. Mai că Apostolul Pavel spune în felul următor: tot ce mă interesează pe mine este ca Hristos să se proslăvească. Modul în care se proslăvește îl alege El. Hristos, dragii mei, se poate proslăvi prin bunăstarea noastră. Dar dacă se putea proslăvi prin moartea lui Pavel, să știți că se poate proslăvi în sărăcia noastră. Oamenii pot vedea cum Dumnezeu ne poartă de grijă de la o zi la alta și să spună: mare-i Dumnezeu pocăiților, mărit să fie El. Și nu așteptăm ca Dumnezeu să ne umple neapărat de bunătățile acestui veac ca să se proslăvească. Nu! Dumnezeu alege cum se proslăvește. Dumnezeu se poate proslăvi când sunt eu sănătos turn. Da, se poate proslăvi. Dar Dumnezeu se poate proslăvi
și atunci și prin boala mea. Dacă Pavel spune prin viața sau prin moartea mea. Când oamenii văd că eu așa cu o sănătate precară, cum o am de la Dumnezeu, îl slujesc și îl iubesc pe Dumnezeu, oamenii pot spune atunci, dacă ăsta atât de bolnav și de amărât, îl slăvește pe Dumnezeu, înseamnă că mare e Dumnezeu. Aleluia! Dumnezeu alege cum se proslăvește, dragii mei. E atât de ușor să-i spunem lui Dumnezeu, dă-mi, Doamne, tot ce-mi doresc. Și te proslăvi eu. Și uite, în felul ăsta ești și tu proslăvit. Și e o situație, cum zic sociologii, win-win. Da? Câștigăm amândoi. Câștig și eu și te proslăvești și tu. Dar nu, dragii mei, Dumnezeu nu e un partener de afaceri. Dumnezeu e Domn. Dumnezeu e Stăpân. Știți ce înseamnă asta? Dumnezeu hotărăște, mărit să fie numele. Știți care este, dragii mei? Trebuie să fie satisfacția noastră și bucuria noastră că Dumnezeu, în marele Său har, ne folosește. Știți că Dumnezeu nu are nevoie de noi, dragii mei. Nu are nevoie. Dumnezeu are suficienți îngeri să-și facă treaba când vrea și cum vrea. Nu are nevoie. Dumnezeu nu-i la mâna noastră, să știți. Dar Dumnezeu este atât de bogat în har și bunătate, încât fără să aibă nevoie de noi și fără să merităm noi, Dumnezeu alege în harul Său să ne folosească pentru gloria Lui. Aleluia! Și știți unde se mai vede harul lui Dumnezeu? Pe lângă asta ne și răsplătește. Auziți? Nici nu are nevoie de noi și ne mai și răsplătește pentru lucrările pe care le facem în numele Lui. Vă dați seama cât e de mare Dumnezeu, bunătatea Lui, harul Lui, dragii mei? Și noi îndrăznim ca niște nemernici câteodată să-i spunem Lui Dumnezeu, Doamne, ia uite ce am făcut pentru Tine. Acum aștept, în schimb. Nu, dragii mei. Am făcut ceva pentru Dumnezeu, pentru că Dumnezeu, în marea Lui bunătate, ne-a permis, ne-a chemat să facem acel lucru. Nu că suntem noi eroi, nu că suntem noi grozavi. Vreau să vă spun, frații mei, dacă Dumnezeu, dacă nu eram în fața noastră astăzi să predic, Dumnezeu avea oricând pe altul să predice mai bine ca mine. Dar Dumnezeu e atât de bun, atât de îndurător cu mine, încât spune, ia pune-și tu umărul la lucrarea mea. Și deși n-am nevoie de tine, deși nu ești cel mai bun, deși faci o lucrare imperfectă, la sfârșit te și răsplătesc pentru ce ai făcut. De aceea răsplătirea, dragii mei, la sfârșit, la judecata lui Dumnezeu, răsplătirea, să știți, nu va fi datorită faptelor, ci va fi datorită harului nemărginit al lui Dumnezeu. Mărit să fie Domnul! Amin. Ce mare cinste, dragii mei, ne oferă Dumnezeu! Ca El să se proslăvească prin noi. Ar putea tuna Dumnezeu odată din cer și ar vedea toată lumea slava Lui. Dar Dumnezeu ne alege pe noi, ăștia mici, amărâți, imperfecți, păcătoși, egoiști, murdari câteodată. Și Dumnezeu, în harul Lui, vrea să se folosească de noi ca să-și proslăvească numele. Și dați-mi voie să vă spun, este mare cinste ca Dumnezeu să se folosească de sărăcia mea ca să-și înalțe numele. Este mare cinste ca Dumnezeu să folosească și de boala mea ca să-și înalțe numele. Este mare cinste ca Dumnezeu să se folosească și de educația mea, și de familia mea, și de posesiunile mele, așa cum sunt ele, ca să-și mărească slava Lui printre neamuri. Și, dragii mei, asta trebuie să fie cea mai mare împlinire cu care să trăim. Nu așa cum mai facem noi câteodată, da, Doamne, să te slujească și să te proslăvească cu tare. Că, uite, tare mi-ai post de grijă. Dar eu să zică, să cânte, să dăruiască, să predice, să te mărturisească înaintea colegilor cu tare. Că uite cât bine i-ai făcut. Ia uite ce bine îi merge. Ia uite ce casă stă. Ia uite ce mașină conduce. Ia uite la ce școli își dă copiii. Ia uite ce și-a construit în țară. Ăia să te proslăvească, Doamne. Dumnezeu nu spune așa, dragii mei. Dumnezeu vrea să se folosească de fiecare dintre noi așa cum ne-a dat și cu cât ne-a dat, dragii mei. Și satisfacția noastră, dragii mei, nu trebuie să fie aceea de a primi de la Dumnezeu lucrurile acestei lumi. Satisfacția noastră, împlinirea noastră, trebuie să fie aceea de a fi folosiți de Dumnezeu și așa cum suntem, Dumnezeu să se proslăvească prin noi. Amin. Se spunea foarte bine la ora de rugăciune, nu trebuie să fim toți predicatori, oratori,
lideri ordinați ca să-L vestim pe Domnul. Unul din marii oameni lui Dumnezeu care a trăit în secolul al IV-lea spunea în felul următor, o mare vorbă. Spunea așa: fapta fără cuvânt este mai prețioasă decât cuvântul fără faptă. La Dumnezeu, în mărturisirea lui Dumnezeu, fapta fără cuvânt face mai mult decât cuvântul fără faptă. Și mulți dintre noi, dragii mei, poate nu avem cuvinte alese. Însă fapta noastră fără cuvânt, traiul nostru, în mijlocul oamenilor care nu cunosc pe Dumnezeu, încrederea noastră în Dumnezeu, chiar și în încercările vieții, vor vorbi mai mult decât cea mai bună predică rostită vreodată. Fapta noastră, chiar și fără cuvânt, încrederea noastră în Dumnezeu, fermitatea noastră lângă Dumnezeu vor vorbi mai mult, dragii mei, decât predicile noastre. De aceea vă îndemn în numele Domnului, haideți să rămânem lângă Dumnezeu orice ni s-ar întâmpla. Pentru că cu toate câte ni se întâmplă în viața aceasta, Dumnezeu are un singur scop și noi ar trebui să avem același scop, acela de a-L onora pe Dumnezeu, mărit să fie numele. Și atunci, dragii mei, când luptăm pentru gloria lui Dumnezeu, să vedeți că Dumnezeu ne și păzește. Că Dumnezeu îi păzește pe cei care luptă pentru ale Lui. Nu pentru pe cei care își văd de treburile lor. De aceea când ne culcăm seara și ne sculăm dimineața, să-i spunem lui Dumnezeu: Doamne, mă culc în seara aceasta, dar singura dorință și cea mai înflăcărată dorință a inimii mele este ca Tu să Te fi proslăvit prin mine în ziua de azi. Oare Te-ai proslăvit, Doamne, prin mine? Prin tăcerea mea sau prin vorba mea? Prin cinstea mea? Când am refuzat să iau ce nu mi se cuvine? Când m-am comportat frumos, când mi-am făcut datoria? Când am refuzat să profit de aproapele meu? Când am refuzat să mă răzbun? Când am refuzat să răspund cu aceeași monedă? Când îmi stătea pe limbă o vorbă din aia acidă, ascuțită, șfituitoare și n-am spus-o? Te-ai proslăvit Tu prin mine, Doamne, azi. Și dacă n-am reușit să trăiesc cum se cuvine pentru gloria Ta, ajută-mă ca mâine să trăiesc astfel încât Tu să ieși în evidență, Doamne. Aleluia. Adevărata slavă, frații mei, nu este aceea de a fi pomenite în numele noastre, ci de a fi pomenit în numele Domnului. Aleluia. Adevărata slava noastră nu este aceea de a fi noi evidențiați, noi apreciați. Slava noastră, dragii mei, stă în mărirea lui Dumnezeu, în înălțarea numelui Său, mărit să fie Domnul Dumnezeul nostru. De aceea, cu gândul acesta, cu scopul acesta trebuie să trăim, ca să avem parte de protecția lui Dumnezeu. Și atunci, și apoi, când ne mai protejează Dumnezeu și ne ține sub aripile Sale? Atunci când ne iubim pe El, când luptăm pentru gloria Lui. Și în ultimul rând spune David aici, începând cu versetul 4, mă înconjuraseră legăturile morții și mă îngroziseră râurile pieirii. Mă înfășuraseră legăturile mormântului și mă prinseseră lațurile morții. Se referă aici David, dragii mei, atât de plastic, descrie el ura și ostilitatea cu care Saul l-a tratat întotdeauna. Pentru că dacă ne uităm în introducerea acestui psalm, spune că el a fost rostit de David, robul Domnului. Și a spus cuvintele cântării acestea când Domnul l-a scăpat din mâna tuturor vrăjmașilor săi și din mâna lui Saul. Știți de ce era înconjurat David, dragii mei? De ce era el în strâmtorare? De ce îl înconjuraseră legăturile morții? David, în acele momente, dragii mei, plătea prețul slujirii lui Dumnezeu. David rămăsese lângă Dumnezeu și acum plătea prețul. David putea să-și curme suferința, frații mei. La un moment dat, David era într-o peșteră, în fundul peșterii, în spatele ei. Și Saul îl urmărea. Și cum îl urmărea Saul pe David cu o mână de oameni, slab, amărât, nemâncat cu oamenii lui, Saul cu dita mai armata. Toată lumea se
oprește, toată lumea pune armele jos, că împăratul trebuie să se odihnească. Și împăratul nu intră în altă peșteră să se răcorească și să se odihnească decât în peștera în care era David. Imaginați-vă pe Saul dându-și armele jos, mantia, era în cea mai vulnerabilă poziție. Și anturajul și cu ochii neobișnuiți cu întunericul, așa venise de la lumină. Oamenii lui David erau acolo după pietre cu ochii obișnuiți, vedeau silueta lui Saul. Și vitejii lui David se apropie de David și spun: David, nu că zic eu, uite cum stau lucrurile. Aceasta este ziua în care, aduceți aminte cum au spus, Domnul îți zice: iată că dau pe vrăjmașul tău în mâinile tale. Frații mei, haideți să zăbovim un pic. Circumstanțele erau perfecte. Câteodată când se creează niște circumstanțe în viețile noastre, noi spunem: bă, dacă nu era voia Domnului să facă asta, nu le aducea Dumnezeu ca pe tavă. Iată, Dumnezeu îl aduce ca pe tavă pe Saul la David. Pe urmă există presiunea anturajul lui David. Zice: Davide, am stat noi flămânzi, amărâți, nespălați prin peșterele astea. E vremea să o curmăm cu așa ceva. Dumnezeu ți-l dă în mâini. Imaginați-vă ce efect ar fi avut asupra oștirii lui Saul. Nu? Să intre Saul în peșteră și să iasă David cu coroana pe cap. Dați seama ce ar fi zis oștirea aceea: numai Dumnezeu putea face așa ceva. Intră Saul împărat și este David împărat din peșteră. Toate circumstanțele, toate vocile, toți factorii erau de așa natură, erau favorabili ca David să-l ucidă pe Saul în acele momente. Și David, uitați-vă cât discernământ de sfânt are David atunci și spune: nu. Chiar dacă circumstanțele sunt prielnice, chiar dacă presiunea anturajului e mare, chiar dacă condiția mea e atât de grea și mai am de pribegit prin peșterele astea și pe munții ăștia, eu nu mă ating de unsul Domnului. Pentru David, voia lui Dumnezeu a fost mai presus de orice, de anturajul lui, de circumstanțele vieții, de binele lui, de coroana lui. David i-a fi spus cei din jurul lui: nu ți-a promis Dumnezeu că te face împărat? Acum de ce stai și nu faci nimic? Poate asta e ziua în care Domnul vrea să te facă împărat. Că El ți-a promis. Da, Dumnezeu mi-a promis, dar nu așa. Dumnezeu, dragii mei, ne promite că ne poartă de grijă, dar câteodată trebuie să spunem: nu așa. Dumnezeu ne promite că ne dă toate cele necesare traiului, dar uneori când circumstanțele sunt foarte prielnice, ca să sărim peste legile lui Dumnezeu, să fentăm legile lui Dumnezeu sau ale țării, oricât de prielnice ar fi circumstanțele, trebuie să spunem: nu așa. Da, Dumnezeu mi-a promis, dar nu așa. De aceea, dragii mei, am putea spune că Dumnezeu ne mai oferă protecția Lui, știți când? Când plătim prețul credincioșiei față de El. David în acele momente, dragii mei, plătea prețul credincioșiei. Au ieșit cu toții din peșteră după ce David nu l-a ucis pe Saul, dar i-a tăiat colțul mantiei. Și îmi imaginez foarte ușor privirile cu care l-au întâmpinat generalii săi. Davide, puteam la ora asta să fim în uralele și în osanarele armatei. Puteam să călcăm pe lauri. Puteam să ne bucurăm de tot confortul. Tu erai împărat, noi eram generalii săi. Ce bine putea fi David. Și totuși ai ales calea pribegiei. De ce David? Singurul răspuns, dragii mei, pe care l-a putut David da atunci a fost: pentru că vreau să-i rămân credincios lui Dumnezeu, mărit să fie numele. Nu vreau mai mult decât credincioșia. Nu vreau confortul. Dacă confortul mă face să-L supăr pe Dumnezeu.
Nu vreau coroana, nu vreau realizări, nu vreau nici măcar prietenia voastră, dacă asta mă îndepărtează de Dumnezeu. Nu vreau nimic, vreau un singur lucru, să-i rămân credincios lui Dumnezeu. Și pentru asta a fi spus David, vreau să plătesc orice preț. Și uitați care a fost prețul. Mă înconjuraseră legăturile morții, mă îngroziseră râurile pierii, mă înfășuraseră legăturile mormântului, mă prinseseră lațurile morții. Ce preț scump! Dar, zice, în strâmtorarea mea am chemat pe Domnul și am strigat către Dumnezeul meu. Din locașul lui, El mi-a auzit glasul și strigătul meu a ajuns până la El, până la urechile lui. Știți de ce a auzit Dumnezeu strigătul lui David? Pentru că David plătea prețul credincioșiei, dragii mei. Chiar dacă i-a fost greu, a rămas credincios lângă Dumnezeu. Și noi câteodată când rămânem credincioși și rămânem credincioși lui Dumnezeu, spunem, Doamne, eu ți-am rămas credincios, Tu acum ce faci pentru mine? Am întâlnit frații mei credincioși demoralizați, supărați pe Dumnezeu și au spus, frate, eu am făcut pentru Domnul. Am dat pentru Domnul în anul acesta mai mult decât în alți ani. Știți ce mi s-a întâmplat? La sfârșitul anului am pierdut o mare sumă de bani. Și s-a atât de dezorientat. Eu știam că dacă dau pentru Domnul, Domnul îmi dă înzecit. Alții sunt mai pretențioși, zic însutit. Frații mei, Dumnezeu nu-i partener de afaceri. Cu Dumnezeu nu facem negoț. Pe Dumnezeu când îl slujim, trebuie să știm că uneori plătim un preț. Nicăieri nu se angajează Dumnezeu ca dacă noi facem ceva pentru El, El să ne poarte pe petale de trandafiri. Ia uitați-vă ce spune Dumnezeu ce spune Scriptura despre un om foarte credincios. În 2 Cronici, capitolul 32, ne spune Scriptura ne vorbește despre unul din cei mai evlavioși regi pe care a avut Iuda. Este vorba de Ezechia, care a efectuat și o reformă, o mare reformă spirituală. Spune că inima lui a fost într-un totul dată Domnului și a căutat să întoarcă inima poporului către Domnul. Și uitați ce spune el. Ce spune Scriptura despre Ezechia. Urmăriți cu atenție. 2 Cronici 32, versetul 1. Uitați ce spune. După aceste lucruri și după aceste fapte de credincioșie a venit bunăstarea. Așa spune? Nu. Spune, a venit Sanherib, împăratul Asiriei, care a pătruns în Iuda și a împresurat cetățile întărite cu gând să pună mâna pe el. După ce Ezechia face tot posibilul să întoarcă inima poporului către Dumnezeu, să scoată Dumnezeii străini din țară, când se gândea și el poate că de acum răsuflăm ușurați. Spune Scriptura, tocmai atunci a venit Sanherib. Dragul meu frate, stimate soră, de foarte multe ori, după ce să te hotărăști să te apropii mai mult de Dumnezeu, să-L slujești pe Dumnezeu, să fii mai prezent la biserică, să-ți educi copiii mai bine, să postești mai mult, să te rogi mai mult, să citești mai mult în Scriptură, va veni Sanherib. Nu te aștepta să mergi pe lauri, nu te aștepta să îți meargă totul ca pe roate, nu o să meargă treburile ca unse. După toate acestea s-ar putea să vină Sanherib. Numai că Dumnezeu ne păzește, dragii mei, nu atunci când încercăm să facem negoț cu El, ci atunci când plătim prețul credincioșiei. Și Dumnezeu să ne ajute să-i rămânem credincioși. În orice condiții, merită să-i fim credincioși lui Dumnezeu, dragii mei. Așadar, am văzut astăzi în frumosul cuvânt al lui Dumnezeu că Dumnezeu este întotdeauna gata să-și întindă aripile peste noi, să ne protejeze, dar nu în orice condiții. Nu când inimile noastre se leagă de pământul acesta, nu când ne mâncăm între noi, nu când vrem să ieșim noi în evidență, nu când trăim după goana acestei lumi, ci Dumnezeu ne păzește numai atunci când îl iubim pe El. Altfel își trage mâna de pe noi ca să ajungem să-L iubim pe El, să nu ne legăm inima de pământ. Atunci când luptăm pentru cauza slavei lui Dumnezeu, nu doar pentru ale noastre. Și atunci când plătim prin suferință prețul credincioșiei. Oricine va vrea să îl urmeze pe Domnul trebuie să poarte un lucru, dragii mei. Care este acel lucru? Crucea. Nu există ucenicie fără cruce.
De aceea, haideți ca de astăzi înainte să trăim pentru gloria lui Dumnezeu. Să rămânem credincioși lui Dumnezeu. Să nu încercăm să mai facem comerț cu Dumnezeu. Ia un pic am făcut noi, Doamne, hai să vedem ce ne poți da Tu. Haideți să voința Stăpânului să fie plăcerea noastră, chiar și în suferință. Pentru că El ne promite un lucru, frații mei. Dacă suferim împreună cu El, vom fi și proslăviți împreună cu El. Și Dumnezeu să ajute să ajungem acolo. Amin.